de-aia m-am plecat. Ce-ai, mamani? De sus! Da, da. Vezi că e moșneam pe capul. Ceva pintele pe acolo. Deci n-ai vrea să știi cât de tare m-a speriat, nu? Nu. Nu. N-aș vrea să știi. Mai tare de sunet ca de fiu. A, nu, cred că a strigat hit înainte să mă lovești. E? Când am auzit pistolul, a strigat hit. Nu, ăsta e de la... A, nu. Dar cu pistolul ai tras? Da. Și ce frumos l-am luat tău. Ce mi-a încolo relaxat. Robert. Pe de-aia De-aia știu că prima. era moșneagul sus și cred că o văzut de mi-a făcut stâni.